Hei, iubire. De fapt, nu, scuze. Hei, străine. Nici nu știu cum să încep. Hei, ce faci? Cum o mai duci? Mă mai iubești? Îți este dor? Sau mai bine zis, ți-a fost vreodată? Ea ce face? O iubești? Te iubește? Eu acum sunt bine. Nu mă mai deranjează când vă văd împreună. Nici măcar nu mă mai gândesc la voi. Deși ea mi-a luat totul, nu-i pot pică. E frumoasă, e ceva nou pentru tine și știu că îți place să te aventurezi. Cu capul înainte, ca un berbec, nativul tău. Da, am plecat de lângă tine, știu. Dar nu regret nicio clipă acest lucru. Știi de ce? Pentru că îmi era greu când te priveam în ochi și tot ceea ce vedeam era imaginea ei, nu reflexia mea. Pentru că de fiecare dată când erai trist, eu nu îți puteam readuce zâmbetul pe chip. Pentru că ea ar fi putut doar cu un mesaj să-ți facă ziua mai bună. Iar eu nici cu toată iubirea din lume nu aș fi reușit. Să te fac să râzi, să-mi zâmbești, să mă iubești. Pentru că atunci când o vedeai pe stradă, zâmbeai și erai euforic, deși pe mine mă țineai de mână. Pentru că de fiecare dată când mă sărutai pe mine, numai pe ea o purtai în gând. De aceea am plecat și nu m-am mai întors. Da, știu, a apărut el acum. Și da, știu, el este tot ceea ce mi-am dorit vreodată. Are grijă de mine și mă iubește, dar niciodată nu se va putea înlocui. El mă iubește, da, așa cum eu te iubesc pe tine și cum tu o iubești pe ea. Ce poveste, nu? Tot ceea ce îmi mai doresc acum este ca tu să fii fericit alături de ea și să nu o lași niciodată să simtă ce înseamnă prezența celelalte fete. Și mi-aș dori din suflet să-ți mai spun ultimele cuvinte. Te iubesc, străine.